Bună ziua, sunt Dr. B. Astăzi vom discuta despre problemele și așteptările pe care trebuie să le avem de la un puiuț de cățel în jurul vârstei de 3 luni jumate, 4 luni. Acesta este vârsta la care în general se încheie vaccinarea și putem să scoatem cățelușul afară. Nu este indicat să scoatem cățelușul afară fără să poarte o lesă și o zgardă, pentru că el nu știe să se apere de pericolele străzii și aici ne referim la mașini, oameni răuvoitori, alți căței și așa mai departe. Cum facem să obișnuim cățelușul cu zgarda și cu lesa? Înainte să începem să-l scoatem afară, este bine să-l obișnuim prima dată cu zgarda. Și cum vom face acest lucru? În fiecare zi îi punem zgărduța la gât, lăsată un pic mai lejeră și o lăsăm cam 5 minute pe zi până când cățelușul se va obișnui cu ea. Bineînțeles că la început nu va vrea să o poarte, va începe să se tăvălească pe jos, să se scarpine, să se scuture, ca și cum zgarda ar fi un corp străin. Pentru el este un lucru care îl limitează și este normal să aibă niște reacții de respingere. Totul este ca noi să avem foarte multă răbdare, ca în tot ceea ce implică educația cățelușului și să îl obișnuim treptat cu această zgardă. Când considerăm că zgarda este un lucru acceptat de cățeluș, începem să-l obișnuim și cu lesa. Zgarda este curelușa pe care o punem la gâtul cățelușului, lesa este curelușa pe care o atașăm de această zgardă și un capăt îl avem noi la dispoziție pentru a ghida cățelul. Cum obișnuim și cu lesa, este bine să legăm lesa de zgardă, să prindem practic de zgardă lesa și să-l lăsăm pe cățeluș să se obișnuiască cu ea. Prima dată în casă lăsăm lesa liberă, atașată de zgardă, îl lăsăm practic să o poarte după el prin casă. Bineînțeles, vom avea grijă să nu prindă anumite obiecte din casă ca să se sperie mai rău. În general, dacă facem acest lucru, treptat, bineînțeles, nu scoatem câinele direct cu zgarda și lesa atașată și ne așteptăm să meargă ca prin minune, vom reuși să îl obișnuim cu aceste două lucruri. Nu recomand folosirea hamului. Hamul este pentru câinii de sanie. Nu este un accesoriu recomandat pentru câinii obișnuiți, să spunem, da? Pentru că nu putem să controlăm foarte bine câinele dacă are acest ham pe el. În momentul în care vrea să ia ceva de pe jos, să bage în gură, sau în momentul în care începe să tragă pentru că vede alt cățel. Și mai este o problemă, foarte mulți specialiști spun că acest ham deformează coloana pentru că cățelușul are tendința să tragă foarte mult și atunci își arcuiește coloana în niște poziții nenaturale. Ieșitul în lesă al cățelușului are dublă semnificație. Practic îl păzește de pericolele care pot să îl vătămeze pe stradă și mai este o problemă aici, folosind această lesă, noi practic îl conducem. Spuneam că una dintre nevoile de bază ale cățelușului este plimbatul și deja de la această vârstă putem să o analizăm ca și nevoie de bază. Plimbatul ce înseamnă de fapt pentru cățeluș este ieșirea cu haita, cu șeful de haită la vânătoare, să spunem. Cu asta putem să facem o corespondență cu ieșirile lupilor la vânătoare. Bineînțeles că aici fiind vorba de un puiuț, nu este propriu zis o ieșire la vânătoare, este o ieșire în mediul exterior, de a cunoaște acest mediu exterior și bineînțeles că noi fiind alfa și stăpânul lor, este bine să ne asumăm responsabilitatea de a explica pe limbajul lui ce se întâmplă în mediul exterior. Practic ce are voie să facă, ce nu are voie să facă. Un lucru foarte important este să-l învățăm să meargă frumos în această lesă, deci să nu tragă, să nu își facă leziuni la nivelul gâtului prin acest tras excesiv. Sunt lucruri care se întâmplă foarte frecvent la puișorii de cățeluș pentru că sunt foarte vioi, sunt foarte interesați de ce se întâmplă în mediul exterior și atunci au un entuziasm exagerat și se întâmplă să își facă leziuni la nivelul traheei, al gâtului, prin acest tras excesiv. Dar dacă noi încercăm să îi învățăm frumos, cu o recompensă, să fie în permanență atenți la noi,
atunci el va uita de acest tras excesiv și va merge frumos la pas împreună cu stăpânul lui. Odată cu ieșirea în mediul exterior, odată cu cunoașterea mediului exterior, automat vor începe și socializările cu cățeluși și cu oameni. Este bine să socializăm puiuțul foarte devreme, în momentul în care, bineînțeles, imunizările lui ne permit, deci după ce a făcut toată schema de vaccinare și este pregătit să iasă afară. Teoretic, la această vârstă, ar trebui să aibă toți anticorpii care să-l ajute să se apere de toate agresiunile mediului exterior. Trebuie să avem grijă ca primele experiențe de socializare să nu fie unele negative, pentru că sunt cățeluși adulți care agresează puiuții și nu trebuie să întâlnim pe puiuții noștri cu acești adulți. Este bine să întrebăm stăpânul celălalt câine dacă cățelușul lui acceptă puiuții sau nu. Pentru că o întâlnire traumatizantă cu un anumit tip de câine își poate pune amprenta asupra psihicului cățelușului nostru și acesta să devină agresiv cu toți cățelușii sau să devină agresiv cu cățelușii din rasa respectivă. Aceste lucruri se întâmplă destul de des în socializarea câinilor, pentru că nu putem să avem pretenția ca ei să se înțeleagă din prima, ca atunci când îi scoatem afară, în parc, în țarc, ei să se înțeleagă și să se joace frumos. Pentru că nu sunt copii, sunt cățeluși, sunt puiuți al altei specii, nu putem să le cerem să interacționeze ca niște copii. Există această greșeală, pot să-i spun, de a considera acești cățeluși ca niște copii. Nu sunt copii, sunt puiuți ai altei specii. Deci trebuie să ne purtăm cu ei ca cu niște cățeluși, nu ca cu niște copii. Nu înseamnă că trebuie să îi agresăm, nu înseamnă că trebuie să le aplicăm corecții dure ca să vadă cine este stăpânul, ci trebuie să folosim niște metode blânde, niște metode pe înțelesul lor. Altfel nu vom reuși să ne înțelegem cu acești cățeluși și vor crește niște cățeluși traumatizați sau niște cățeluși care consideră că au niște responsabilități pe care nu pot să le ducă la bun sfârșit. În jurul vârstei de 3 luni și jumătate, 4 luni, începe să se schimbe dentiția de lapte cu cea permanentă. Și în acest moment cățelușii sunt foarte ronțăitori. Da? Vor să ronțăie tot ce este prin casă, inclusiv încălțămintele noastre, hainele noastre, picioarele de la pat, picioarele de la scaun, inclusiv mâinile și picioarele noastre. Mai ales dacă avem copii, aceștia vor fi primii țintiți să fie ronțăiți și bineînțeles că un cățeluș are dinții destul de ascuțiți și va crea niște senzații neplăcute, pentru că nu mușcă într-adevăr, ci doar ronțăie. Cum dezvățăm cățelușul să facă acest lucru? Este să îi punem în primul rând la dispoziție lucruri pe care poate să le ronțăie și să nu fie dăunătoare pentru el. Și aici ne referim la oasele, ce recomand eu sunt oasele din piele de vită uscate. Bineînțeles, dacă stomacerul cățelușului tolerează aceste lucruri, sunt niște oase făcute din piele de vită deshidratată, da? Nu este un proces extraordinar, dar este cel mai puțin, este produsul cel mai puțin nociv, să-i spunem, pentru ronțăit. Aceste oase se însalivează foarte puternic în momentul în care cățelușul începe să le ronțe, devin de consistența unei caramele și cățelușul le poate și înghiți. Bineînțeles că nu trebuie să administrăm o cantitate foarte mare din aceste osuțe și nu trebuie să dăm oase de dimensiuni mici la cățelușii de talie mare, pentru că aceștia le pot înghiți cu totul și de aici vor crea niște probleme de sănătate. La ce mai putem să mai apelăm sunt oasele de vită mari, practic oasele picioarelor de la vită. Curățăm foarte bine osul de măduva din interior, tem capetele și putem să-l fierbem sau să-l lăsăm crud. Este doar pentru exersarea dentiției, pentru că unii cățeluși au nevoie de obiecte tari pentru a stimula căderea dinților de lapte și a-i lăsa pe cei permanenți să iasă. Dacă cățelușul nu va avea lucruri de rost, atunci el își va găsi pereți de rost, își va găsi
obiectele din casă, de mobilier, papucii, încălțămintele și așa mai departe. Cum dezvățăm puiuțul să roadă piciorușele copiilor și adidașii și încălțămintele și mânuțele copiilor? Avem tot timpul la dispoziție o jucărioară și în momentul în care câinele începe să ronțe copilașul, îl învățăm și pe acestea să îi dea jucărioara. Practic, cățelușul să înțeleagă că piciorușele copilului nu sunt de rost, ci jucăria pe care o băgăm în gură este de rost. Bineînțeles cu răbdare și cu o repetiție de atâtea ori cât e nevoie ca acesta să înțeleagă că jucăria este de rost. Pentru că vorbeam de schimbarea dinților, ce aș mai vrea să subliniez aici, că în această perioadă, indiferent de talia puiuțului, aceștia au nevoie de o cantitate mai mare de minerale pentru a ajuta la formarea și creșterea corectă a dinților. Sunt unii cățeluși care încep să roadă pereții pentru că au o carență de minerale. Nu trebuie să corectăm câinele în mod negativ. Am auzit tot felul de păreri, să le punem piper sau boia de ardei iute pe colțul pe care îl roade. Haideți întâi să vedem care este cauza și apoi începem să corectăm. Dacă, în cele mai multe cazuri, dacă administrăm un complex de calitate mineralo-vitaminic, această ronțăire a pereților se oprește. Dacă prin administrarea acestui complex vitamino-mineral nu se întâmplă nimic, atunci înseamnă că este o problemă de plictiseală, de comportament și vom lucra să obosim puiuțul, mai ales din punct de vedere psihic, practic să-l învățăm lucruri noi în fiecare zi, ca să nu mai aibă atâta energie. Acestea ar fi o mică parte dintre problemele cu care ne întâlnim la vârsta aceasta. Vom continua în episoadele următoare cu celelalte probleme pe care le putem avea cu un puiuț de câine. Sunt Dr. V, ne revedem data viitoare.